În noul său roman oral, Cârciova abundă în meticulozitate, debordează flagrant într-un lirism vivibar, dar care nu periclitează obscurantismul trichinelozat al unei proze trudnice, descriptive. Nu obsidează etrierele prozei, din contră, flambează voința schopenhaueriană. Această chestie nu este veridică, știi? Nu intră. Nu merge, știi? Dă la afară, știi? Mie nu mi se pare că merge, știi? Nu merge în România, poate că merge în în Occident, știi? Dar ăsta e prost, you know? Știi? Deci, tipul are ce vrea, frate, are bani, are femei, are mașini, are tot ce vrea mușchii lui, dar ăsta, personajul ăsta principal, că vine și să râd acum, e cam sucitele, e cam de bul la cap, știi? Mă înțelegi? Că dacă era să de toți, era bine, știi? Este o copie, în primul rând este o copie, cu aceeași chestie. Un tip bărbat super depresiv, alcoolic, afemeiat, trecut prin chestii nasoale, același lucru. În fond nu spune nimic nou. În oral nu există continuitate. Frate, eu nu prea citesc așa, ca să zic sincer și în față, să ți-o dau pe față. Da, cartea asta, romanul ăsta oral, mi s-a părut, frate, de super pizdă, știi cum zic? Pot să zic? Da. Mă înțelegi? Decât că a fost așa, cam lungă, știi? Asta mai are de lucrat tipul, știi? Da, băiețașul ăsta, Cârciova asta e super șmecher de șmecher, eu așa cred, știi? Din cartea asta, că el știe așa să vine niște chestii de-alea așa cu târg, știi? Te face pe sistem central, dacă mă înțelegi, știi? Ieși și în hol, te dă afară în hol tipul ăsta. Mă rog, știi, eu nu prea sunt așa cu filozofii, cu de-astea, cu căca, dar mă rog, dacă e făcută ceva mișto, mai bine nu te mai uiți la filme, știi? Eu halesc așa ceva, știi, mă gândilă pe coaie pe mine, să zic așa, sincer din hol, știi? De Doamne ajută. Nu merge, nu funcționează. Oral nu are, nu se mișcă, nu se învârte. Bun, și tipul ăsta se trezește, se iese, bea, se întoarce acasă, antisocial, mizantrop și cam atât. E Anita, personajul care e cumva forțat idealul feminin, femeia pe care iubești, te renunți la viața de burlac și te duci cu femeia asta. Și Orsin are așa o înclinație către partea asta, dar e forțat pentru că nu se creează un fir narrativ, o descriere care să te aducă cumva, să te aducă cu Natalia, cu super bărbatul, super macho, care le ia pe toate femeile, ele sunt într-o vitrină, eu așa mi-am imaginat că tipul ăsta să uită într-o vitrină și alege femeile, le ia de acolo, da, tu vii cu mine, tu nu știu ce. Vine așa, știi, și totul se întâmplă, ia femei, tot bani, așa frumos din septărașele sunt așezate și le așteaptă pe el, știi? Așa și probabil Cârciova își imaginează că românii se vor înghețui, așa, hai să mergem, fraților, hai acolo în librărie să-i cumpărăm cartea individului, că nu, trebuie, știi? E de căcat, știi? Deci asta e singura problemă. Mie nu-mi place începutul,
începutul este groaznic. E așa o letargie, e așa cu un urs polar mănâncă o focă, what the fuck? Bă, zici că e mișto, știi, dar mă înțelegi, dar nu mișto așa, că ăsta nu e, ăsta ți le face așa, cum să zic, să înțeleagă și ăla, adică toată lumea dă-n popor, știi, mă înțelegi? Dacă ești fiu de șmecher, fiu de licean, știi, poți să înțelegi, să pricepi o chestie, să o bagi la cap ca să-ți rămână acolo, știi, că altfel ce e aia, știi, e căcat, știi? E super pistă, frate, e pișto de tot, știi? Pe mine m-a surprins așa, în mod similar, știi? E tare, e pistoasă cu ștocărel, cu la sentiment, frate, pe mine mi-a venit să plâng. E-ați nevastă mea, fată, eu nu mai pot ca să citesc cartea asta, știi? Că e prea tare, că altfel dacă nu era tare, poate, știi? Mă înțelegi, știi? De-aia zic. Nu se poate face treabă. Nu ai bucăți, nu ai ce să iei, să pui, să bagi prin atelier. Nu iese nimic. E o bandă rulantă, ciopărțești chestii, îl iei, pui, adaugi, te miști, dar nu, în fond nu rămâi cu nimic. Nu e nimic. Nu are cu cărți, cu treburi. Nu mai faci. Nu mai faci nimic cu cărțile, bro, știi? Lasă, whatever, știi? Nu este ceva de prost gust. Oral, știi, oral sună bine așa ca imagine, ca brand, știi, ca style, știi? Dar atât, știi? Atât. Nu mai are nimic, știi? Are oral și atât, știi? Este ca este bot în parc, știi? I didn't like it, man. I didn't like it. I read it. I did that shit. But I didn't like it. You know? That's the problem. But I didn't like it. It was a piece of cheese, man. I can't say nothing about the Romanian literature. You know why? Because it has nothing to say. I can't say nothing about Kirchhoff, Dracula and shit, you know? Because I read all, but I don't like that shit because it was a waste of time, you know? Don't publish, don't read it. Eu mă bucur că am citit cartea asta, pentru că o să știu să mă feresc. O să știu să mă feresc de numele ăsta de acum încolo. Pricep ce zic? Comensalismul între umorul religioan și halucinariumul jodorowskian plasează oral pe culmile inventivității sapiensiniene.